Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o fasole, dar vreau să fac găluște din astea de pâine. Aici am tăiat o ceapă mică sau un sfert dintr-o ceapă mare. Facem pentru găluște. O să pun și puțin bacon din asta, dar nu mult. Tai așa mărunt. Că restul pun la fasole. Mă să aibă puțin gust de afumătură în găluștele astea. Atât îmi trebuie mult. Că nu fac multe, nu? Așa. O să punem piper, puțin pătrunjel, eu am uscat, dacă aveți verde e mai bun, 2 ouă, pâine uscată, să zic, cam un sfert de... Și aici o să punem lapte. Asta nu este prima dată. Punem lapte, cam 100 de mililitri. Așa, și o să punem ceapă. Hai să-i pun acolo cafeaua urma, dacă tot. Așa, se lasă aici să se înțească. Ok, ceapa noastră e gata. Punem aici peste pâine. Acum o să fac eu cu mâna că și o să lăsăm puțin aluată să stea așa și după aia le formăm. Dacă ați greșit și ați pus mai mult lapte, puneți pe smet. Sau o lingură de făină. Dar mie nu prea mi le plac cu făină, că rămân așa, nu sunt așa aerate. Acum gustăm să... Sare. Atât. Acum le lăsăm deoparte și după aia le formăm.
Bun, hai să continuăm acum cu... Tăiem ceapa. Eu pun ceapă, morcov. Mi-ar fi plăcut să am și păstărnac, dar dacă nu am, pun ce am. Un ardei roșu am. O să pun și roșii din conservă. Și facem o salată de ceapă roșie. Și punem ceapa aici să îndinstuie. Și usturul, voi 3 căței. Dacă mai trebuie, eu pun praf. La praf mie nu mi-e rău, așa ceva. Așa de la ăsta de aia pun puțin, numai că așa. Dai eu și morcovii. Nu-i tai mărunt. Morcovii îmi place să-i tai în mână. Îl lăsăm așa un pic mai măricei. Nu fac multe găluște din alea, că mâncăm câte una. Și atunci trebuie să le congelez. Dar le ia fiică-sa acasă. Să aibă ea când nu vine, atunci mai am un usturoi aici. Bine. Ia să vedem mai. Am să servim ceapa asta, să pun puțină sare. O să pun și cârnați și puțin bacon. O să pun. Facem o castrolă super faină. Așa. După așa ardei. Așa îmi place să le tai în mână. Nu tai mărunt ardeiul ca să nu se topească de tot. Să se vină la capia. Așa. Bun. Astea sunt tăiate. Hai să tăiem acum baconul ăsta ce îmi place mie asta felii, dar n-am avut altul. Și am zis că să dau un gust un pic de afumătură.
Așa. Am cârnați din astea din România. Ce puțin mai gras, știi? Când am acasă, făceam eu cu picioare de porc. Hai să punem și morcoliță. Picioare sau ciolan, așa. Facem cu ce avem. Așa. Punem și cârnații și bacunii aici. Roșiile, fasolea, fădinaia mai măruntă, nu e așa de mare, și strucurile. Puține roșii din astea tubulețe. Ajungă jumătate de cutie. Ele nu mănâncă așa acru ca noi. Deci un pic de legume. Deocamdată nu mai pune puțin mai oran. Mi-ar fi plăcut și din ăla șimbru, dar nu am. I-am scris asta să-mi pun bere când vine. O să termina colega și nu mi-a cerut să cumpere. Facem soră. Nu-i problemă. Acum punem apă să fiarbă și o să le punem mai spre final. Așa. Haideți să facem noi găluștele. Astea le fierbem în apă cu sare.
Acum poate nu le fac eu la fel, dar prea puțin contează. Și gata. Asta le lăsăm, o să pun eu apă la fiert și o să le fierb, dar mai târziu, când aproape gata fasolea, ca să nu le las să stea. Deci o să curăț ceapa pentru salată, ceapa roșie, să o pregătesc să stea un pic la marinat. Am aici vreo 4 cepe. Da, fac toate că asta le place și lor. Așa că mai bine le fac toate. Să vedem cât sunt de bune în mijloc. Haideți că eu le curăț, să nu vă țin și vă arăt după aia. Na, haideți să vă arăt. Uitați, eu am tăiat-o, mai v-am arătat, că zic că acum toată lumea știe să taie ceapă. Așa. Acum pun puțin oțet. Așa, mai pun mult. Mai e puțin. Dar mai trebuie și sare. Așa. Acum cred că e. Și punem ulei. Și o să revin. Dragile mele, să facem și ceva dulce. Am pus o lingură de zahăr, 2 ouă. Pun 2 zahăr vanilat. Clătite vreau să fac. Așa. Hop. Sare. Deci asta să nu uitați de sare, că dacă nu puneți așa. Punem lapte. Și după aia începem și punem făină. Eu nu fac multe. Fac cam 3 de una. Așa. Pun toată făina asta și gata. Atât. De am și luat castronul ăsta mic, ca să nu fac multe.
puteți să le faceți și cu apă. Eu mai fac și cu apă minerală. Știți, mai ales dacă le fac umplute cu brânză. Dar astea vrem numai cu gem să... Așa, acum punem ulei. Cam 2-3 linguri de ulei. Că nu mai pun pe tigaie ulei. Deci ce pun în aluat și la revedere. Vedeți ce fain a ieșit aluatul? Dar chiar n-am făcut de mult clătite. Și îl lăsăm să stea. Super. Bun. Acum lăs să stea. Și dacă se mai îngroașă, mai completez. Că pot să mai pun puțină apă bună. Vă arăt că am tigaie faină de clătite, adică nu se prinde. Numai după ce stă un pic, ca să lucre făina un pic. Așa. Bun, și revin. Haideți să punem fasolea acum. Dar ce fain a ieșit. Și o mai lăsăm să fiarbă. Aici încă nu fierbe. Și după ce fierbe vreo 15 minute, atunci ne uităm la ea. Haideți, dragile mele, să facem clătitele. Nu ies așa mare aici, că e tava mică. Vedeți ce repede să fac în tigaia asta. Mi-ar fi plăcut să fie mai mare. E foarte bună. Dar asta e. Se face foarte repede. Și am dat încet cuptorul, dar ăsta ochiul, dar când se încălzește, cred că e funtă. După cum să fac ce așa repede, cred că e fontă. Am dat cuptorul acum mai încet un pic, ca să... Nici n-am gustat. Ce-mi de cai se pun. Ați văzut?
Haideți că eu le fac ca să nu vă țin. Ops! Dar uitați ce faine. Vezi? Ce vă arăt când îți gata. Am zis că nu fac multe, vedeți? Și totul a ieșit. Și revin. Și uitați, 12 clătite mi-au ieșit. 13 cu una am mâncat eu. Așa, apa o fiert, că am dat-o eu mai încet pentru găluștele astea. Și acum le lăsăm cam 10 minute să fiarbă. La foc încet. Și astea au ieșit super faine. Haideți să ne uităm la fasole. Imediat e gata și fasolea. Eu o să mai pun puțin praf de usturoi. Ca să aibă gust, că fasolea dacă nu are gust de usturoi, așa am făcut o ca iacnie, deci n-am făcut o ciorbă, ca iacnie am făcut-o, în verdeață, pun toată ce e aici. Și acum o să gust eu de sare. Să știți că nu mai trebuie nimic. Are un gust super. Astea fierb așa încet. O să revin acum cu farfurie să vă arăt. Și uitați, dragile mele, așa arată și de jos. Eu zic că arată super. Și acum o să revin cu farfuria cu fasolea. Și uitați, dragile mele, asta e rezultatul final. Așa arată fasolea. Ca să vă arăt așa cu lingura, ca să vedeți cât de fain arată. Cu găluștele de pâine, salata de ceapă roșie și, bineînțeles, desertul nostru cu clătitele. Ce arată o bunătate. Sper să încercați această rețetă. Vă mulțumesc și o zi minunată. Bye, bye!